dragilor, eu sunt Stella Stratulat. Astăzi vă prezint o nouă rețetă de brânzoaice sau plăcinte cu brânză. Dar de data aceasta vă prezint și un secret care le face să arate așa cum le vedeți. Pregătim maiaua din 500 ml de lapte călduț în care adaug un plic de drojdie uscată, echivalentul la 25 de grame de drojdie proaspătă, 50 de grame de zahăr și adăugăm 50 de grame de făină. Omogenizăm compoziția și lăsăm să se trezească drojdia. Vrem un aluat rapid, deci facem maiaua. Maiaua o pregătim atunci când dorim aluatul să repede să crească, cum este și în cazul meu cu plăcintele, deci vreau să le fac cât se poate de rapid și pregătim maiaua. Pregătim 1 kg de făină, eu aici nu am adăugat-o toată, în care adaug un pic de sare, 1 gram 2 de sare și venim cu maiaua. Vom găti niște brânzoaice foarte gustoase. N-am gătit plăcinte de mult timp. Cred că am vreo 3 luni de zile. Nu mai știu, cred. Mai puțin, nu mai știu. Oricum, o lună sigur n-am gătit plăcinte. Adăugăm 50 de grame de ulei. Mililitri, pardon. Este lichid. Incorporăm și uleiul, se frământă să fie un aluat omogen, se acoperă și se lasă un pic să se odihnească în jur de 30 de minute. Deci nu îl dospim cum dospim pâinea, dar mai mult timp. În jur de 30 de minute, nu mai mult. Porționăm aluatul. N-a crescut foarte mult, cum am zis, în jur de 30 de minute, poate chiar mai puțin a stat la mine. N-am cronometrat, că merge pe bandă aici gătitul în bucătărie și n-am fost atent exact, dar în jur de 30 de minute se ține. Apoi îl palenăm ca să ne fie ușor la montaj. Le montăm simplu. Mi-am adus aminte că pe canal eu brânzoaicele astea nu vi le-am arătat, deși le găteam des. Că acum nu mai am timp să gătesc plăcinte așa cum găteam înainte, că mereu vreau să vin cu rețete noi. Așa. Se crestează în 4, lăsăm baza liberă. Aici se pune umplutura, în cazul meu brânză. Mi-a rămas umplutură de la plăcinte lui Bianca. Dacă nu le-ați văzut, le găsiți la ea pe canal. Deci, dar nu contează umplutura. O alegeți dumneavoastră cu ce să le faceți. Apoi se închid în felul ăsta, rând pe rând. Astea le prindem aici și aici facem pac un pic și o prindem. Ideea este. Și așa le montăm. Niște chifle brânzoaice. Să vă mai arăt un secret cum să le faceți și mai frumoase. Dar nu ziceți la nimeni, da? Că vă l-am zis eu. Așa. Deci când montăm, un pic ondulăm capetele, da? Și așa dă impresia că avem mai multe petale. Observați, da? Deci aici se ondulează. Pac. Și în felul ăsta obținem o împletitură mai frumoasă.
Pregătim o compoziție de 100 ml de ulei, 100 ml de lapte și trecem așa cu un botez peste ele. Le lăsăm 15-20 de minute un pic să crească și apoi le punem la cuptor la 170 de grade, dar le punem pe partea de jos a cuptorului, da? Deci nu la mijloc, le punem jos. După ce observăm că a absorbit laptele cu ulei, le scoatem și le dăm cu ou și le coacem în continuare. Cum vedeți, brânzoaicele mele au ieșit perfecte. Haideți să vă arăt și spatele, vedeți, este uniform. Deci nu aveți nicio problemă dacă turnați laptele cu ulei, se coc perfect. Ca un sfat, să zic așa, în cazul în care aveți cuptorul pe gaz, deci nu este nevoie să le puneți pe dreapta de jos, că cuptoarele cu gaz, ele și așa partea de jos o coc mai puternic, deci da, dar în cazul cuptoarelor electrice, deci cum am menționat mai devreme, le coacem pe dreapta de jos și veți obține niște brânzoaice superbe, pufoase, gustoase. Ați văzut cât de mici erau și ce gigante s-au făcut datorită laptelui care a absorbit aluatul. Vă dați seama că dacă făceam un aluat mai moale, îmi era greu să le dau o formă frumoasă, că e greu să lucrez cu aluatul moale. Dar așa eu am creat un aluat un pic mai solid, să pot modela ușor cu el și am turnat laptele cu ulei care le-a fragezit, le-a făcut pufoase și arată cum vedeți. Eu vă mulțumesc, dragilor, că ați fost cu mine și de această dată și ne revedem la rețeta următoare.